Nu, dar nu vreau să meu. Zi ceva. Prosist. Bună ziua. Sunt cu steluță 3-1, bă. De neață. Acest video va veni pe YouTube. Aia zic. Ok, care era? Steluță 30-3. Da, nu, gen diez, 3-1 diez. Nu, Care nu, era nu. numărul? Dă-mi să scriu. La sei. Da. Care era? Mă, ce puternic. Stai, nu. 3-0, 3-0, parcă. Uite, deja ai salvat-o. Până da, Ok, nu suna pe ăsta. Bă. Sper că n-ai sunat, ok. Băi, explică. Ce? What are you doing, blood? What are Dar you doing? vreau să sun pe numele necunoscut. Hai. Cine vorbește? Cine vorbește? Eu vorbesc. Nu, lasă-mă pe mine să vorbesc. Știu eu ce să zic. Dar nu râzi. Pune mai încet. Pune un pic mai tare. Ok, uite. Alo! Aș vrea să iau o pizza. Adresa... Aoleu. Pe strada Războiului 1, dacă se poate. Bă, nu eu. Nu, dar vreau pe telefonul Dar tău. ce-a zis, tipa? Nu, ce a zis, tipa? Păi a zis, alo, James Pizza, cu ce vă pot ajuta? Am zis eu, alo, aș dori și eu o pizza. Așa? Peste stradă. Pe strada Războiului 1. Așa? Ce doriți să vă pun la pizza? Bă, stai, dacă pun eu altă adresă și Dacă zic, pui tu altă adresă. nu m-am cum ar fi. Nu, mă, lasă. Sânge, ce vorbește? Mai sunăm o dată, hai. Da, nu sunt prea... Păi nu, cum ar privat, bă, hai. Dar nu pot să sun pe număr privat. Mamă, ce m-am bășit. Nu poți? Nu pot. Nu Sunt. poți, dar nu Davis. Și cine filmează atunci? Eu filmez. Pe telefonul lui, hai, șterge, nu, închide asta, că după aia le unim. Sau sun eu pe telefonul lui Davis, că Davis deja suna și tu înregistrezi. Da. Ok, hai. Bă, dar vreau să vorbesc și eu. O să vorbești după. Hai, Nu, dar eu sun pe...